Salutare, dragii mei! Bine ați venit pe canalul Made by Lidia. Astăzi am să vă arăt cum se lucrează un goblen cu diamante. Și ca model am să folosesc această icoană, Maica Domnului. Când comandați un goblen cu diamante, un kit pentru goblen cu diamante, în kit veți avea întotdeauna toate instrumentele necesare ca să puteți să începeți un lucru cu diamantele. Veți avea un pix, o ceară lipicioasă cu care se lipesc diamantele și o tăviță. În unele situații puteți avea și o pensetă. Dacă ați procurat un tablou mai mare, cu siguranță veți primi și o pensetă. Sau puteți primi și o tăviță mai mare dacă aveți un tablou mai mare. Cam astea sunt instrumentele de care aveți nevoie. Și ce facem în primul rând? Pânza pe care o primiți este acoperită cu un celofan protector care protejează stratul lipicios. Da? Aici avem un strat lipicios. Este foarte important să țineți acest strat lipicios acoperit cu pânză și să-l descoperiți parțial, treptat, pe măsură ce lucrați porțiunea. Pe măsură ce lipiți diamantele, dezlipiți stratul lipicios. Acum, vă uitați pe tablou, vă uitați pe legenda pe care o aveți disponibilă. Aici aveți, în cazul de față, o legendă care are listate simbolurile ce se regăsesc pe schemă și numărul corespunzător. Probabil este numărul de pe pachetel. Important pentru dumneavoastră este să identificați simbolul de pe schemă. De exemplu, aici începe cu cifra 3, care nu știu dacă se vede prea bine, și să identificați ce număr este acest simbol cu cifra 3. Sau să luăm simbolul C. Simbolul C este cu numărul 10. Și bineînțeles, în kit veți primi și setul de diamante. Puteți primi diamantele stocate în niște pachetele capsate, care sunt de unică folosință, sau puteți primi diamantele stocate în niște pachetele cu fermoar, care sunt reutilizabile, ce este o variantă mai avantajoasă. În cazul de față, eu am pachetele capsate și, de exemplu, sunt numerotate 1, 2, 2, 2, 3, 2. Cred că vă uitați pe pachetel, primul număr, în cazul meu, este numărul din legendă, care reprezintă și culoarea, da? Puteți avea orice altceva. Puteți avea pe pachetel direct simbolul care este pe diagramă. Puteți avea mai multe numere, printre care unul poate fi numerotație DMC, care se regăsește și pe legendă. În cazul meu, de exemplu, numărul din mijloc este seria tabloului care se regăsește aici sus și cratimă 2, cratimă 2. Asta și este seria tabloului în cazul meu. Deci peste tot am 2 la urmă. Deci, primul număr este numărul culorii corespunzător. De aceea, numărul 1 este alb, în culoare albă. Numărul 2 este puțin, aici scrie albastru, dar la mine este un fel de gri. Numărul 3 este un maro, da? Deci numărul de pe legendă
numărul 3, corespunde simbolului 3, dar noi ne uităm la numărul 3 pe pachetel. Și avem două pachetele cu numărul 3 și așa mai departe. Puteți avea câteva combinații, deci important este să găsiți, să identificați combinația pe care o aveți pentru a identifica culorile, da? Puteți avea simbolul de pe diagramă direct pe pachetel sau puteți avea un număr intermediar pe legendă care vă indică corespondența între simbolul de pe pânză și pachetelul și numărul de pe pachetel. Acum, cel mai bine să începeți tabloul din partea de jos, dacă sunteți dreptaci, din partea dreaptă, dacă sunteți stângaci, din partea stângă. Sau începem să lepim diamantele dintr-un colț și din acel colț astfel încât să mâna cu care lucrăm să nu acopere suprafața nelipită cu diamante, da? Deci dacă aș fi început cu alt colț, aș fi întors tabloul așa, da? Aș fi întors, dacă vreau să încep din acest colț, îmi întorc tabloul. Dar nici într-un caz nu pot să încep să, având tabloul poziționat așa, să lucrez, să încep cu colțul acesta. Pentru că descoperiți o suprafață și începeți să lucrați și efectiv mâna va ajunge pe suprafața lipicioasă, iar în momentul în care frecați de mai multe ori această suprafață lipicioasă, s-ar putea să piardă din proprietățile sale adezive. Și de aceea eu vă recomand cel mai bine să începeți să lucrați din partea de jos sau să vă plasați colțul cu care începeți în partea de jos. Cel mai bine se începe și în partea de jos a tabloului, deoarece simbolurile le veți avea în picioare, în cazul în care sunt litere, cifre, vă va veni greu să citiți și să le identificați, să zicem, literele sau cifrele cu capul în jos. E posibil, dar mai dificil. Într-un tablou mare, poate câteodată așa se procedează, decât să vă aplecați și să deasupra unui tablou, unei pânze foarte mari. Bineînțeles, mai bine întoarceți colțul și începeți să lucrați în partea de sus a tabloului, care este răsturnată cu capul în jos. Dar, dacă tabloul este mic, cel mai bine să începeți cu colțul din dreapta jos dacă sunteți dreptaci sau stânga jos dacă sunteți stângaci. Și ce facem acum? Înainte de a descoperi celofanul, încărcăm pixul cu ceara lipicioasă și identificăm culoarea cu care vom începe. Aici avem așa. Pixul are un orificiu care este dedicat să fie încărcat cu această ceară pe care o primiți în pachet. Și ceara de asemenea este acoperită cu un celofan ca să-și protejeze, ca să nu se usuce, să-și păstreze din proprietățile sale adezive. Da? Descoperiți celofanul și încărcați pixul, scufundați efectiv pixul în această ceară. Această procedură se face pe o suprafață plană, cel mai bine pe o suprafață plană, ca să puteți să scufundați pixul perpendicular până jos și să puteți să rotiți un pic înainte de a ridica pixul în sus. Și în acest fel se încarcă foarte bine cu ceară. Da? În momentul în care este încărcată cu ceară, deja cu acest vârf putem prinde, agăța diamantele. Există posibilitatea să plasați diamantele și cu penseta. Pentru cei cărora le vine mai comod cu pensetă, pot să lucreze și cu penseta. Depinde cum fiecare este obișnuit și cum vă vine mai ușor. Mi-am încărcat pixul cu ceară și
și mă uit aici cu ce culoare vreau să încep. Haideți să începem cu ceul, care este mai vizibil ca culoare, să vedeți mai bine. Și ceul este, da, deci eu mă uit pe schemă, mi-aleg simbolul cu care vreau să încep, este C. Și mă uit pe legendă, unde sunt reprezentate simbolurile. Ceul, în cazul meu, este numerotat cu cifra 10. Mă duc pe pachetel, îmi iau pachetelele 10. Am două pachetele cu numărul 10. Decupez pachetelul, decupez diamantele. Puteți în prealabil să mutați toate aceste diamante într-un organizator în recipiente dedicate dacă aveți această posibilitate, dar nu este absolut obligatoriu. În cazul în care nu aveți recipiente și în cazul în care aveți aceste pachetele de unică folosință, înainte de a tăia pachetelul, dacă credeți că vreți să-l reutilizați, aveți și această opțiune. Ca să vă arăt, da? Deci noi, efectiv, câteodată reutilizăm și aceste pachetele de unică folosință. Este puțin mai dificil, dar posibil. Avem, de aceea, dacă nu aveți unde să mutați aceste diamante, cel mai bine să decupați un colț, să tăiați un colț foarte mic și să răsturnați o cantitate mică de diamante, în ideea să încercați să lipiți toate diamantele pe care le răsturnați, da? Pentru că în caz contrar va trebui să inserați diamantele înapoi în pachetel, ceea ce este foarte dificil când aveți un orificiu atât de mic. Eu am luat o cantitate foarte mică, puteți să luați o cantitate puțin mai mare dacă aveți timpul disponibil și credeți că puteți să terminați lucrarea și credeți că puteți să terminați diamantele, da? În momentul în care ați răsturnat diamantele în tăviță, le răsturnăm într-o tăviță. Dacă vă uitați bine, tăvița are niște șanțuri. Aceste șanțuri sunt create special ca să se așeze diamantele în șanțuri. Da? Tăvița se scutură. În momentul în care ea se scutură, diamantele se așează cu fața în sus. Și avem toate diamantele răsturnate cu fața în sus. Exact suprafața, exact poziția de care avem noi nevoie, care va fi și pe pânză. Având diamantele pregătite în tăviță, având pixul încărcat cu ceară, descoperim celofanul și începem să lipim diamantele. Cu pixul, dacă ne apropiem acum de diamant, el se lipește foarte ușor de pix. Și îl plasăm pe schemă, pe simbolul corespunzător. Și repetăm această procedură până am consumat toate culorile, toate diamantele de pe tăviță. Acum, puteți avea celofanul cu care este acoperit tabloul. Folia protectoare poate fi sub formă de celofan sau poate fi sub formă de hârtie. Când este sub formă de celofan nu se mulează prea bine,
dar când este o formă de hârtie, puteți să decupați în fâșii și să descoperiți doar o suprafață. Nici într-un caz nu descoperiți o suprafață foarte mare dacă nu știți că nu aveți posibilitatea să o și acoperiți cu diamante. Și nu vă aruncați, sau în situația în care nu lucrați, în situația în care știți că nu veți avea prea mult timp, nu vă aruncați să puneți culoarea undeva în mijloc și să lăsați celelalte suprafețe neacoperite, pentru că în momentul în care puneți înapoi celofanul, veți avea aer, suprafața lipicioasă nu va fi acoperită și protejată foarte bine și dacă lăsați lucrarea neatinsă câteva zile, dacă faceți o pauză mai lungă, există posibilitatea să pătrundă praful și mizeria, scamele sau pur și simplu să se usuce de la aer acel strat lipicios. Acum, aici este un tablou foarte mic, eu nu o să decupez această folie în bucăți, dar când aveți un tablou mai mare puteți să decupați, dacă în momentul în care descoperiți un colț se dezvelește o suprafață foarte mare din colț, puteți să decupați cu foarfică o porțiune din el, astfel încât să aveți o porțiune cât mai mică, descoperită, dezvelită, da? Cam asta este ideea. Și continuați să lipiți diamantele. Este o activitate foarte relaxantă. Și rezultatul este extraordinar. Acum, în momentul în care vedeți că aveți senzația că nu se mai lipesc prea bine diamantele de pix, scoateți ceara și reîncărcați din nou pixul cu ceara, da? Pentru că chiar și proprietățile adezive din această ceară se pierd, o încărcare rezistă, ne ajută să lipim în jur de 20 de diamante, depinde de calitatea acestui material. Și în momentul în care vedeți că nu se mai lipește și vă chinuiți, puteți să... Ce trebuie să faceți? Trebuie să goliți. Puteți să luați o pensetă, trebuie să luați o pensetă și să goliți acest vârf. Da? Am scos ceara și o încarc și repet procedura. Încarc pixul cu ceară proaspătă din pătrățel. Eventual răsucesc. În momentul în care, dacă din greșeală ați încărcat prea mult, dacă vârful este prea încărcat și se vede partea asta roză, se vede că sare peste, dați ușor cu degețelul sau cu ce aveți la îndemână ca să scoateți surplusul de ceară de pe vârful pixului. Pentru că dacă este supraîncărcată, dacă vârful este supraîncărcat, bucățile mici de ceară pot să se plaseze de asemenea pe pânză și arată pânza neîngrijită. Nu este de dorit. După ce se reîncărca pixul, puteți să vă continuați treaba. Și am zis că pachetelul ăsta, de exemplu, dacă nu aveți unde să mutați diamantele, eu am decupat un colț foarte mic, îl îndoi un pic,
Eventual păstrez, îl îndoi în așa fel încât să se vadă și numărul de pe pachetel. Îl sigilez așa, îmi iau o capsă din asta și îl sigilez așa. Se păstrează foarte bine. Cu singurul dezavantaj este faptul că nu putem să punem diamantele la loc sau ne vine foarte dificil să le punem la loc. De aceea încercați să nu răsturnați prea multe diamante în tăviță. Dar eu am un recipient, am mai multe recipiente și am să mut aceste diamante în recipiente dedicate pe care le-am procurat pentru această activitate. Da? Deci eu am să le mut toate diamantele pentru această lucrare, eu am să le mut în recipiente din astea. Și am să le etichetez corespunzător. Da? Deci eu trebuie să scriu pe fiecare recipient numărul de pe pachetel. Toate numerele de pe pachetele care ne indică culoarea trebuie să fie transcrise pe recipient ca să putem să identificăm culoarea de care avem nevoie. Pentru cei care doresc sau care se simt mai comod să lucreze cu pensetă, de asemenea pot să lucreze cu penseta. Eu nu m-am obișnuit prea bine cu penseta, da? Dar puteți să faceți același lucru și cu penseta. De fapt, pentru copii este foarte indicat ca să se obișnuiască cu să-și dezvolte îndemânarea. Chiar probabil o să-i propun fiicei mele, care are 6 ani, să lucreze puțin și cu penseta. Penseta este foarte este recomandată, este bine să o aveți oricum la îndemână. În cazul în care aveți tablouri cu diamante mai mari, că pot fi diamante de dimensiuni diferite, acele dimensiuni mai mari care nu pot fi lipite cu pixuri se lipesc cu pinsetă. De asemenea, puteți folosi pensetă pentru a dezlipi diamantele dacă aveți nevoie, dacă ați descoperit că le-ați plasat pe simboluri greșite. Și continuați tot așa tot tabloul. Cam atât am avut de prezentat, dragii mei, pentru astăzi. Un scurt demo, o scurtă lecție despre cum se lucrează un goblen cu diamante. Sper că v-a plăcut acest filmuleț. Nu uitați să mă susțineți și să-mi lăsați un like. Eventual puteți să-mi lăsați și un comentariu dacă mai aveți întrebări legate de această activitate. Și vă mulțumesc frumos pentru vizualizare și mult succes în toate tablourile și lucrările pe care le veți face. Pa, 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 pa!